găsit, dragii mei, Mihaela sunt și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi prezenta tutorialul pas cu pas al acestui frumos cardigan. Uitați cât este de frumos. Aici are buzunar și în cealaltă parte, uitați cât de bine arată, e superb. E moale, pufos, este pentru mărimea XL. Uitați și aici la guler cât de bine arată. Este un cardigan elegant, grosuț, ține de cald, comod, lejer. Și haideți să pornim la lucru. Eu spatele deja l-am lucrat, este un dreptunghi, uitați-l, deci așa arată. Și haideți mai bine să vă arăt pe schița pe care am făcut-o. Acesta este spatele, are 52 de centimetri și am pus pe 96 de ochiuri. Am lucrat 58 de centimetri. Deci, întotdeauna când începem să lucrăm un plover, niciodată nu numărăm, de exemplu, după tutorialul meu, dacă doriți să faceți, nu se potrivește mâna de lucru a mea cu a voastră. Și de aceea, întotdeauna, nu în rânduri, în centimetri se măsoară. Deci, eu am făcut 58 de centimetri în înălțime și 52 de centimetri în lățime. Cum procedați? Luați centimetru și vă măsurați circumferința șoldului. După ce ați măsurat circumferința șoldului, împărțiți la 2 și acela este spatele. Și puneți numărul de ochiuri în funcție de circumferința pe jumătate pe care o aveți. De exemplu, eu circumferința am avut-o de 104, am împărțit la 2, 52. Deci am făcut spatele de 52 de centimetri. Deci spatele eu deja l-am făcut. Puteți să vă notați dimensiunile și după aceea le modificați. Dacă doriți mai mic, îl faceți mai mic. Dacă doriți mai mare, mai adăugați ochiuri în plus și îl mai măriți. Iar pieptul. Și în seara aceasta voi face tutorialul la piept. Pieptul îl vom pune cu 10 ochiuri, mai puțin decât spatele. De spatele l-am avut pe 96 de ochiuri, iar pieptul îl voi pune pe 86 de ochiuri. De ce? Pieptul vine un pic petrecut, vine până undeva aici la spate, cam până aici, cu 10 ochiuri mai puțin. Iar aici, la spate, vă dați jumătatea spatelui. După ce ați dat jumătatea spatelui, măsurați 8 cm. 8 într-o parte, 8 cm într-o parte. Deci de aici până aici trebuie să avem 16 cm. Deci 16 cm. Acești 16 cm ce înseamnă? Ce semnifică? Răscroiala la gât. Deci cât lăsăm pentru gât. Iar de aici și până aici este umărul. Și acum am făcut și pieptul și am scăzut un rând, da, unul nu, până am ajuns aici. Iar aici, eu scăzând, am ajuns la numărul de ochiuri, la numărul de piciorușe, care îmi trebuiau mie la umăr. Și eu de aceea am mers drept. Deci puteți să mergeți drept. În momentul când scadeți, să-l numărați ochiurile de la spate. După ce ați măsurat cei 16 cm, vă rămâne partea de umăr. Exact cum am făcut eu aici.
Deci aici am jumătatea, am măsurat cei 16 cm, am pus marker, iar de aici până aici, acesta este lățimea umărului. Și deci eu am lucrat exact să mi se potrivească aici. Fața cu umărul. Uitați, exact. Fața, partea de față cu umărul. Vedeți? Și haideți să vă explic și cum voi lucra. Deci partea de piept, deci spatele l-am pus pe 96 de ochiuri, iar fața o voi pune pe 86 de ochiuri. Și haideți să pornim la lucru. Voi lucra cu o croșetă numărul 3 și acesta este firul, este un fir de coton, este un fir subțire. Eu l-am pus în mai multe pentru că fiind cardigan am dorit să fie un pic mai grosuț. Și haideți să pornim la lucru. Vom face ochiul de bază și acum vom monta 86 de ochiuri. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deci am montat cele 86 de ochiuri. Lănțic normal. Acum cum procedăm? De aici, de la primul ochi, numărăm 1, 2, 3, în al patrulea împungem jeteu și împungem. Tragem firul și acum tragem o dată prin primul ochi, o dată prin al doilea și încă o dată. Vedeți? Deci jeteu, mergem la următorul ochi, tragem. Deci avem 3 ochiuri pe croșetă. Și jeteu, tragem o dată prin primul, tragem prin cele două, tragem prin cele două. Jeteu, mergem la următorul ochi. Tragem o dată, încă o dată prin cele două și încă o dată. Vedeți? Deci, o dată, o dată, o dată și încă o dată. Jeteu, mergem la următorul ochi, tragem o dată, încă o dată și încă o dată. Jeteu, introducem croșeta, tragem prin primul ochi, tragem prin cele două, tragem prin cele două. Vedeți? Și așa continuăm până la terminarea rândului. Am ajuns și la ultimul ochi. Tragem o dată, de 2 ori și încă o dată. Și uitați, așa a ieșit. Vedeți? Deci, așa. Acum, 1, 2, 3. 3 ochiuri de lanț. Întoarcem lucrul, jeteu, în primul ochi, procedăm la fel. Același jeteu, mergem la următorul. Jeteu, mergem la următorul. Tragem prin primul ochi,
tragem prin cele două, tragem prin cele două. Jeteu, împungem, tragem prin două, tragem prin două, tragem prin două. Jeteu, două și două. Vedeți? Și așa lucrăm până la terminarea rândului și încă să avem 4 rânduri. 1, 2 și încă 2. Deci lucrăm 4 rânduri, fără să creștem, fără să scadem, fără să facem absolut nimic. Și ne revedem. Am lucrat și cele 4 rânduri, deci 1, 2, 3, 4. Deci 4 rânduri care nu am făcut absolut nimic. Rândul al 5-lea l-am lucrat și pe rândul 5, iar acum la rândul 5 încep și scad. Jeteu, le țin pe croșetă, merg la următorul, trag printr-unul, trag prin cele două și am 3 pe croșetă și trag prin toate 3 și am scăzut, exact cum am procedat și aici. Vedeți? Deci am 1, 2, 3, 4, la al 5-lea am început să scad. Și scadem acum până când ajungem la numărul de piciorușe pe care le-am măsurat pe spate. De aceea, la orice plover, întotdeauna când începeți din 3 piese, din 4 piese, din 2 piese, care vine cusut pe lateral, ploverul început de jos, întotdeauna se face spatele. De ce se face spatele? Pe spate se modelează în tot timpul piepții. Se măsoară cu centimetru, se pune marcare și așa știți să faceți pieptul și iese pieptul corespunzător spatelui. Și nu aveți de ce să stricați sau nu aveți de ce să nu vă iasă bine. Și mai fac aici ultimul ochi, ochiul de margine, ca să am marginea frumoasă. Deci eu niciodată nu scad pe marginea lucrului, pentru că îmi iese marginea urâtă. Acum, 1, 2, 3, întorc lucrul, iar la rândul 6 nu mai scad. Merg normal. Lucrez cum ar trebui să se lucreze, fără să scad. Și așa lucrăm până când ajungem din nou în capătul unde trebuie să scadem. În capătul unde trebuie să scadem, după aceea iar nu mai scadem. Deci un rând da, unul nu. Și lucrăm. Deci, rândul fără soț scadem, rândul cu soț nu scadem. Rândul impar și par și impar. Deci avem 1, 2, 3, 4, al 5-lea am scăzut, al 6-lea nu scad, al 7-lea voi scade, al 8-lea nu, al 9-lea da. Și tot așa. Am terminat și rândul 7, deci la rândul 7 aici când ajung în capăt, scad din nou.
lucrez, îl las pe croșetă, jeteu, încă o dată, am 3, trag prin toate 3. Și acum ochiul de margine, care l-am aici, în capăt, ca să-mi iasă, v-am spus, să-mi iasă marginea frumoasă. Și așa continuăm până la numărul de ochiuri pe care le avem aici la spate, unde am pus markerul. Deci până aici. Dacă în cazul, deci eu am aici 30 de piciorușe la umăr, atât am. Acum depinde, după mărimea fiecăruia. Să vă spun și câți centimetri. Am 16 centimetri. Uitați. 16 centimetri. Vedeți? 16 centimetri. V-am spus, în cazul meu, eu am scăzut și am ajuns mai devreme la cele 30 de piciorușe. Și am mai continuat până la lungimea spatelui, să fie fața egală cu spatele. Am mai continuat și nu am mai scăzut. Am mers drept, până când am ajuns pieptul la egalitate cu spatele. Și așa continuăm și în cazul nostru acum. Acum continuăm să lucrăm și să scadem până când ajungem la numărul de centimetri sau la numărul de piciorușe. Deci eu am 30 de piciorușe și în centimetri 16 centimetri. Iar după ce am ajuns la nivelul de 16 centimetri, măsor pieptul cu spatele să-mi fie egalitate. Și mai continui cu piciorușe, cu numărul de piciorușe pe care le am la umăr, fără să mai scad, până când ajung la egalitate cu spatele. Și acum continuăm și ne revedem atunci. Am terminat și cel de-al doilea piept și acum urmează să îl prindem de spate. Deci am aici jumătatea spatelui, am măsurat 8 cm, cum v-am mai spus, și exact de aici pun pieptul. Îl asigur aici cu un bolt și încep de aici, de la partea exterioară. Și acum un număr 1, 2, două rânduri. Și de la cele două rânduri, deci la spate măsor tot 1, 2 rânduri, le fixez aici și încep și cos. Am fixat, deci aici este fixat și încep și cos acum. Aici este partea de umăr, cos umărul. Dăm formatul frumos la umăr. Se poate prinde și direct, dar iese un colț și mie nu-mi place cum se așează. Și deci coasem, fiecare face cum crede că îi este bine. Vedeți? Și coasem în pierdere până când ajungem aici sus la bolt, unde am asigurat cu boltul. Așa suntem siguri că nicio parte nu se întinde, nu se lasă. Și coasem cât mai mărunt, ca să nu iasă găurele. Am ajuns aici în capăt, dau boltul jos, dau și markerul, pentru că acum nu ne mai trebuie, și asigurăm bine umărul aici.
Tăiem firul. Acum, părțile care ne-au rămas le asigurăm. Vedeți exact cum am făcut eu aici, la celălalt umăr. Deci așa procedăm și aici la acest umăr. Le dăm într-o parte. Le asigurăm pentru ca să se întărească umărul. Așa îi dăm o formă foarte frumoasă umărului. Exact ca și în croitorie. Ați văzut, în croitorie se pun bureței. Ca să fie, sau și bureței și întăritură. Se pune la umăr ca să fie umărul frumos. Să se așeze bine. Și așa continuăm până pe toată. Este exact ca o pensă. Și coase, se asigură. După aceea și pe partea cealaltă. Vedeți? Și continuăm. Și uitați, așa arată. Vedeți cât de bine vine? Acum, punem capăt în capăt aici și măsurăm. Acum facem locul pentru mânecă. Acum depinde fiecare cât are mâneca. Eu o să o fac de 21 de centimetri. Fixăm aici parte în parte și aici jos, să se unească. Acum măsurăm, cum v-am spus, 21 de centimetri, exact aici, și îmi pun marker. Acesta este locul pentru mânecă, da? Și acum de aici de jos punem parte peste parte, deci partea de spate cu partea de față. Și începem și coasem. Și aici. Dacă vă este mai ușor cu croșeta, nu este niciun fel de problemă. Fiecare coase, prinde spatele de față, cum le este mai ușor. Modalitatea cea mai ușoară, cea mai simplă. Și începem și coasem. Prindem o zbilță dintr-o parte, o zbilță dintr-o parte. Vedeți? Pe margine. Aveți grijă ca să se prindă, să fie rând în rând. Dacă nu este rând în rând, după aceea ne trezim că avem o parte mai lungă și o parte mai scurtă și nu o să vină bine după aceea. Și așa coasem până unde am pus markerul, la sub braț. Vedeți? Totul e ușor, nu este greu. Uitați. Luăm o parte, una din cealaltă, cât mai des. Cu cât este mai des, cu atât este mai bine, că nu ies găurele, v-am spus. Se așează și bine. Și continuăm așa până la sub braț. Am ajuns aici la marker. Îl dăm jos. Și la fel asigurăm. Măsurăm cu cealaltă mânecă să fie egale. Să nu ne trezim după aceea că avem într-o parte mai mult și în cealaltă avem mai puțin. Da? Deci așa facem.
Iar acum, pe partea de dos, deci pe partea de dos, că el o să vină întors așa și o să vină pe față. Deci așa o să vină. Deci vedeți? Vine așa. Acum, pe partea de dos, luăm croșeta, facem ochiul de bază, și împungem exact aici în colț, în primul ochi, aici, de jos. Și facem 1, 2, 3, 3 ochiuri de lanț. Și începem și facem piciorușe duble, exact cum am făcut și la plover. Acum mergem aici în colț, o să fie un pic, deci o dată și încă o dată. Acum mergem aici, o să fie cam greu, un pic, primul rând. Acum împungem aici în colț. Acum aici. Acum aici în colț. Deci vine odată împuns în capătul rândului, odată între rânduri. Acum tăiem firul pentru că l-am asigurat. Și acum, cum vine în capăt aici. Acum aici. Acum aici în capăt. Acum aici în... Acum în capăt. Acum aici în rând. Acum în capăt. Vedeți? Deci așa iese. Și continuăm până sus la umăr. Am ajuns aici la umăr, uitați. Și acum pășim exact aici în partea cealaltă. Și aici facem piciorușe normale în fiecare piciorușe normale, piciorușul pe care îl facem noi în fiecare ochi. Aici suntem la partea de spate, la gât. Și așa procedăm și cu cealaltă parte, la fel, până ajungem jos la partea de piept. Deci așa lucrăm, da? Am ajuns în capătul celuilalt piept. Uitați, am terminat. Acum fac 1, 2, 3. 3 ochiuri de lanț și întorc
întorc lucrul și acum fac un picioruș în relief, jeteu, unul pe spate, jeteu, un picioruș în relief, jeteu, unul pe spate, jeteu, picioruș în relief, jeteu, unul pe spate, jeteu, pe față, în relief pe față. Și de ce așa iese, da? Uitați. Jeteu, băgăm croșeta prin spate. Jeteu, băgăm croșeta prin față. Jeteu, prin spate. Jeteu, prin față. Jeteu, prin spate. Jeteu, prin față. Vedeți? Un jeteu prin față. Și așa continuăm până la capătul celălalt. Vedeți? Am ajuns și la penultimele piciorușe în relief. La ultimul. Și acum tăiem firul. Uitați cât de bine a ieșit. Am făcut 6 rânduri. Vedeți? Acum luăm un fir negru. Mie mi-a rămas de la alte proiecte. N-are importanță ce fel de fir este, numai să fie la aceeași, aproximativ la aceeași grosime cu celălalt fir. Și acum, deci aceasta e partea de față. Acum întoarcem și ultimul rând, adică acesta cu negru, îl vom da pe partea de dos. De ce pe partea de dos? Pentru că vine întors. Și o să vă arăt, după ce terminăm și cu rândul de negru, o să vă arăt că o să vină întors. Prindem aici. Mi s-a agățat. Tragem și de celălalt. Și acum lucrăm. Unu, 2 ochiuri de lanț. Jeteu și împungem în primul. Și tragem prin toate. Încerc să prind și eu firele în lucru. Și acum tragem prin toate. Mergem la următorul ochi. Jeteu. Tragem prin toate. Jeteu. Mergem la ochiul următor. Tragem prin toate. Jeteu. Tragem prin toate. Jeteu, mergem la ochiul următor. Dacă nu puteți să prindeți și capetele
în lucru, le dați deoparte și după aceea le prindeți cu croșeta sau cu acul, cum doriți. Mergem la următorul. Și ultimul, după aceea le tăiem, pentru că sunt destul de prinse. Așa, și acum continuăm. În fiecare ochi, jeteu, ochiul următor, tragem prin toate, jeteu, ochiul următor, tragem prin toate, jeteu, ochiul următor, tragem prin toate, jeteu, și așa lucrăm până ajungem în capătul celălalt. Deci așa, vedeți? Așa. Și am lucrat și am ajuns aici la ultimul ochi. Îmi punem aici o dată și încă o dată ultimul. Acum tăiem firul. Îl băgăm pe dedesubt. Și încă o dată și gata. Acum îl tăiem și am terminat. Acum întoarcem plovorul pe față, așezăm spatele, deci acesta e spatele. Așezăm prima parte de piept și acum de aici, de unde am încheiat, vedeți, numărăm 10 piciorușe. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu deja am pus un marker și luăm partea de față și aducem capătul exact aici. Vedeți? Exact aici aducem capătul. Exact în acest punct. Cu un bolt îl fixăm. Exact așa. Și acum, după ce am fixat această parte, fixăm aici până în capăt. Deci aici în capăt să vină bine, să fie părțile egale. Vedeți? Deci așa, să fie părțile egale. O dăm deoparte. Procedăm același fel și cu cealaltă parte. Deci am înnumărat 10 piciorușe. Acum vin cu partea de față și o pun exact aici. Și o prind cu bolt. Vedeți? Și acum, după ce am făcut acest lucru, iau prima parte și cu cealaltă și le măsor, să fie egale. Că dacă nu sunt egale, atunci nu este bine. Deci iau și cealaltă parte, pun parte peste parte, aici, capăt în capăt,
și le măsor să fie egal. Și uitați-l, sunt perfect egal. Vedeți? Și aici asigurați bine să fie corect. Sau dacă nu vă descurcați, puteți să puneți chiar și un marker. Ca să știm sigur că acolo este capătul. Ia. Exact așa. Exact procedăm și aici, la fel. Ne asigurăm să fie bine. Și aici în capăt punem un marker. Vedeți? Iar acum întoarcem plovărul să fie cu partea de jos și partea de față să fie la noi. Da? Lucrăm pe față. Și acum. Deci aici. Aceasta este partea de față. Cu negru pe față. Și acum. Îl luăm niște bolduri. Sau dacă puteți să-l și însăilați, nu este niciun fel de problemă. Puteți să și însăilați. Ca să fim siguri că mergem cu ambele părți egale. Vedeți? Și acum luăm firul. Cu cel negru am terminat. Facem ochiul de bază. Și acum, vedeți, aici în capăt am un ochi. Acum bag croșeta prin cele două, lăsăm pe primul, îl lăsăm liber. Deci acum efectiv noi unim parte cu parte. Strângem aici un pic. Tragem ochiul aici prin cele două. Și acum începem să lucrăm normal. Exact chiar de aici. Prima dată desfacem și prindem cu primul ochi. Aici, în capăt. Exact ochiul care am pus markerul. Și facem 1, 2, 3, 4 ochiuri de lanț. Acum prindem și partea jeteu, prindem o parte de aici și o parte din cealaltă. Și continuăm să lucrăm. Nu știu de ce ne... Facem decât 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. 3 ochiuri de lanț. Jeteu și luăm o parte de aici și din cealaltă parte. Și începem și facem piciorușele noastre. Trebuie întotdeauna ținut așa. Vedeți? Și acum luăm o parte de aici, un ochi din cealaltă parte și lucrăm jeteu, un ochi de aici, un ochi din cealaltă parte, jeteu, un ochi de aici, un ochi din cealaltă parte, jeteu, un ochi de aici, un ochi din cealaltă parte și le prindem între ele.
Dacă ele sunt puse corect, ochiurile chiar se și potrivesc, vin unul după altul. Mergem mai departe. Vedeți? Și continuăm. Deci am lucrat așa, vedeți, dacă observăm, e în prelungirea celorlalte piciorușe de jos. Acum am ajuns aici unde am făcut acest patent, manșeta zis. Acum ne ghidăm după ochiurile din spate. O să fie un pic mai greu, dar încet. Vedeți, avem ochiul din spate și ne ghidăm după ochiul din spate. Suntem atenți și aici ca să ajungem cu partea neagră, să ajungem exact în capătul la marker. Dacă nu vom respecta markerul, atunci ne iese o parte mai mare, una mai mică. Și deci facem în așa fel încât să respectăm markerul. Jeteu. Și după cum vedeți, am ajuns exact aici la marker, dau markerul jos acum și în continui să lucrez în fiecare ochi. Vedeți, acum în fiecare ochi împungem și lucrăm. Până ajungem la pieptul celălalt, unde avem markerul, unde avem markerul pus. Vedeți? Deci așa arată. Deci am ajuns la celălalt marker. Vedeți? Deci am lucrat până am ajuns aici la celălalt marker. Dăm într-o parte, jeteu, dăm într-o parte, împungem aici, în acest ochi. Acum, un ochiu, primul ochi de lângă marker și continuăm. Am spus, la acest vă ghidați după ochiurile din spate. Jeteu, prindem un ochi de aici. Acest rând este mai dificil un pic, după aceea celelalte nu mai sunt rânduri pe care le vom lucra.
Și deci așa lucrăm acum până ajungem aici la celălalt marker, aici în față. Vedeți? Uitați cât de bine vine. Am prins exact și continuăm. Am ajuns aici aproape de celălalt marker. Facem aici un ochi, un picioruș. Încă un picioruș aici, nu, aici în capăt, unde avem marker. Exact așa. Exact aici. Și am terminat acest rând. Vedeți? Acum, markerul nu ne mai trebuie, îl dăm jos. Și încă un ochi aici, în margine de tot, ochiul de margine. Și vedeți, are continuitate cu celălalt. Acum, 1, 2, 3. Întoarcem lucrul. Și acum continuăm să lucrăm cum am lucrat și până acum. Acum este mult mai ușor. Vedeți? Deci așa lucrăm până la lungimea noastră dorită. Acum depinde fiecare cum 4 rânduri, 6 rânduri, 8, 10. Depinde cât doresc să fie cardiganul de lung. Aceasta este lungimea. Vedeți? Și așa continuăm. Vedeți, nici nu se vede unde este înnădit aici. Are continuitate. Și acum să ne uităm un pic și la forma buzunarului. Uitați cât de bine arată. Aici vine unde băgăm mâna. O să fie asigurat aici unde am făcut cele 4 rânduri. O să le coasem și mai sus o să vină pus un nasture. Dar toate la timpul lor. Vedeți cât de bine a venit prins și prima parte și cea de a doua parte. Și acum continuăm cu lungimea cardiganului nostru. Am ajuns și la ultimul ochi. Am mai lucrat încă 7 rânduri. Acum tăiem firul. Îl ascundem, fiecare cu ce poate. Și după cum se vede de aici, de la buzunar și până jos, am mai lucrat încă 9 cm. Vedeți? Exact până aici, 9 cm. Acum, eu deja la un buzunar am asigurat și am făcut tot. Deci știți bine că la piept am lucrat 4 rânduri în care n-am crescut, nu am făcut absolut nimic. Iar acum îl asigurăm aici de partea de față. Și cum procedăm? Deci avem 1, 2, 3, 4 rânduri. După aceea începem și scadem. Aici la cele 4 rânduri îl așezăm. Să vină așa. Deci așezăm 1, 2, 3, 4. Până aici. Și acum cu un bolt deci 1, 2, 3, 4. Vin cam 4 cm. Ia, mai bine să măsurăm cu centimetru. Și unde avem 4 cm, punem boltul. Exact aici.
îl tragem ca să fie exact pe fir, vedeți? Luăm un ac și îl asigurăm. Să începem să dăm forma buzunarului. Și coasem până ajungem la bold. Și după cum se vede, am ajuns la bold. Întărim aici bine ca să nu se desfacă. Tragem boldul că nu ne mai trebuie și buzunarul nostru este asigurat. Vedeți? Uitați. Buzunarul este asigurat. Acum de aici de jos măsurăm 15 exact de unde am început să lucrăm partea de jos, 15 cm. Deci până aici, 15 cm. Luăm și punem un bold. Iar aici vom coase nasturele. Uitați, exact așa. Da? Și am cusut și nasturele, uitați cât de bine arată, iar aici este buzunarul, vedeți? Exact, și aici se prelungește cu lungimea plovărului. Aici la lungimea plovărului fiecare își ia dimensiunea, lungimea totală cât dorește să facă plovărul și lucrează rânduri în funcție de lungimea pe care o dorește să o obțină. Și plovărul nostru aici este gata. Imediat o să ne ocupăm și de mâneci. Cine dorește să-l lase și ca vestuță, nu este niciun fel de problemă, poate să-l lase și ca vestă. Îmi pare rău pentru că nu-mi prinde totul camera să se vadă cât de frumos mi-a ieșit. Acum îl dăm deoparte. Și luăm mâneca. Eu deja o mânecă am făcut-o. Uitați, așa arată. Și în felul următor. Deci am la bază jos am 25 de centimetri. În 25 de centimetri eu am pus 45 de piciorușe. Plus 3 ochiuri, care sunt cele de început, 48 de rânduri. Și m-am ridicat cu 25 de centimetri până am ajuns la 80 de piciorușe cu 40 de centimetri. Iar pe lateral am crescut un rând, da, unul nu, încă 18 piciorușe. 18 piciorușe într-o parte, 18 piciorușe în altă parte. Și cu ochiul de margine, că am uitat să vă spun, sunt 81 de ochiuri. Cel care este format din ochiurile de lanț. Vedeți? Deci asta este și mânecuța. Deci așa arată. Iar aici 6-8 rânduri. Eu nu am crescut, n-am făcut absolut nimic. După ce am lucrat cele 8 rânduri, după aceea am început să cresc. De ce? Pentru că mâneca, după cum se vede și aici, vine 1, 2, 3, 4 și vine îndoită. Deci vine așa. Vedeți? Și de aceea eu am lucrat 8 rânduri la fel. Vedeți? Unde vine aici îndoită. O să vedeți la final cum o să arate. Iar eu aici am pus marcare exact unde am crescut. Deci un rând crescut, unul nu am crescut. Un rând am crescut, un rând nu am crescut. Un rând am crescut, un rând nu am crescut. Vedeți? Și haideți să vă arăt cum procedăm și la partea
de mânecă. Facem ochiul de bază și montăm 45 de ochiuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Deci am lucrat cele 45 de ochiuri și acum mai punem încă 3. Deci în total trebuie să avem 48. 1, 2, 3. Acum jeteu și în al patrulea împungem și lucrăm picioruși dublu, zicem. Deci o dată și încă o dată. Jeteu, exact cum v-am arătat și la partea de față. Tragem o dată, încă o dată și încă o dată. Jeteu, mergem la următorul, tragem prin primul ochi, prin două, prin cele două. Vedeți, și iese un picioruș dublu mai alungit. O dată, de 2 ori, de 3 ori. O dată, de 2 ori, de 3 ori. O dată, de 2 ori, de 3 ori. Jeteu. O dată, de 2 ori, de 3 ori. Vedeți? Deci și așa lucrăm 8 rânduri. Exact cum v-am arătat și aici. 8 rânduri. Până unde am primul marker. Deci am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iar pe rândul 9 am markerul. Vedeți? Deci eu am lucrat cele 8 rânduri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rânduri. Acum începem și înmulțim. Deci am făcut cele 3 ochiuri de lanț. În primul imediat facem un picioruș, jeteu, încă un picioruș în același loc. Vedeți? Și acum continuăm normal. Lucrăm cum se lucrează. Până ajungem la capătul rândului. Vedeți? Și după cum vedeți, am ajuns aici la capătul rândului, ultimul ochi. În ultimul ochi vom face două piciorușe în același loc. Acum 1, 2, 3 ochiuri de lanț. Întoarcem lucrul. Acum suntem pe dosul lucrului, iar aici nu vom înmulți. Deci întotdeauna când suntem pe fața lucrului, înmulțim. Când suntem pe dosul lucrului, nu mai înmulțim. Și așa mergem până la capătul rândului. Acum piciorușe normale. Acesta fiind rândul de dos. Și așa vom lucra până la capătul rândului. Și am ajuns și la ultimul ochi din acest rând. 1, 2, 3 ochiuri de lanț. Sunt pe fața lucrului. Pe fața lucrului ce vom face? Vom crește. Exact aici în primul ochi. 1, 2. 2 piciorușe în același loc. Și vom, ca să ne fie mai ușor, vom pune marker. Și unde avem markerele puse, știm că acolo este rândul care am crescut.
Vedeți? Deci, dar întotdeauna numai pe față se crește. Deci am făcut 2 piciorușe în același loc și acum continui lucrul. Iar când ajung aici, la final de rând, și aici iar din nou cresc și așa lucrez până când ajung la lungimea și lărgimea mea dorită. Și ne vedem. Am ajuns aproape de final și cea de-a doua mânecă. Rămâne să facem aici ultimile piciorușe. Și terminăm cu o înmulțire. Acum tăiem firul. Îl ascundem. Și mâneca noastră este gata. Acum ne uităm să fie mâneca pe față. Luăm acul și începem să coasem. Să avem grijă cu primele 8 rânduri, să nu se vadă cusătura pentru că manșeta vine întoarsă. O să vă arăt pas cu pas absolut totul. Și luăm o zbilță dintr-o parte, una din cealaltă, ca cusătura noastră să iasă la egalitate. Să nu avem față și nici dos. O întărim bine aici la capăt și acum începem să coasem. Potrivim și rândurile să fie în aceeași linie cu celălalt. Uitați cât de bine vine și coasem. Din când în când mai întărim ca cusătura noastră să nu se desfacă. Vedeți, și luăm o zbilță dintr-o parte. Acum întoarcem acul. Luăm din ambele părți. Acum ne întoarcem din nou ca să facem o întăritură a cusăturii. Și acum așa coasem până la capătul mânecii noastre. Nu este greu deloc. Trebuie un pic de atenție. Acum ne întoarcem din nou. Mergem mai departe. Și uitați cât de bine se prinde, se coase. Și așa continuăm până la capătul mânecii. Am terminat mâneca de cusut, acum o întoarcem pe față.
Prindem de aici, de la cusătură, până în partea cealaltă și dăm jumătate. Deci mâneca pe față. Acum, luăm plovărul să fie pe dos, da? Mâneca pe față. Și venim și aplicăm mâneca. Deci o băgăm pe partea de față și o scoatem pe cealaltă parte. Boldul îl fixăm aici, la umăr, să fie exact, jumătatea la mânecă să fie exact în umăr, la cusătura de la umăr, iar cusătura de jos cu cusătura de la mânecă. Deci, exact așa, da? Și începem și coasem. Asigurăm bine aici sub braț și acum începem și coasem. Pe margine suntem atente să prindem și partea de față și partea de spate. Și așa coasem pe margine până ajungem de unde am plecat cu cusătura. Până ajungem din nou la sub braț. Și uitați, așa arată mâneca cusută. Acum, aici, cum v-am spus, o să întoarcem. Vedeți? Și exact așa cum am întors, cum arată acum, luăm firul negru, procedăm exact cum am procedat la partea de față. Facem ochiul de bază. Îl tragem. 1, 2. Două ochiuri de lanț. Jeteu. Și acum facem piciorușe duble reduse. Exact cum am făcut la partea de față. Jeteu. Tragem prin toate. Vedeți? Exact cum am lucrat la partea de față. Și așa lucrăm până unim cu capătul celălalt. Și am ajuns aici la final. Ne prindem cu un ochi alunecat, tăiem firul. Băgăm capătul și cardiganul nostru este gata. Uitați cât de bine a ieșit. Și cealaltă mânecă. Vedeți cât de bine arată. Este foarte mare, mare. Nu mi-l prinde camera. Dar o să-l vedeți.
și pe tot întreg. A ieșit o splendoare, o frumusețe. Vă mulțumesc că ați lucrat alături de mine, nu uitați să dați un like, să vă abonați, un click pe clopoțel, așa veți primi notificări ori de câte ori încarc un nou tutorial. Nu uitați să distribuiți și prietenilor voștri, așa promovăm frumoasa arta a croșetatului. Nu uitați să distribuiți. Vă mulțumesc tuturor celor ce s-au abonat, celor ce îmi scriu mesaje, vin cu propuneri pentru noi proiecte. Vă mulțumesc din suflet. Vă pup și vă îmbrățișez cu mult, mult drag.